Solnecinogorsk, un mic oraș siberian. Aproximativ 40.000 de oameni. Mulți oameni de aici se cunosc între ei. Și acest lucru nu este surprinzător, deoarece într-o așezare atât de mică în fiecare zi vei întâlni cu siguranță pe cineva, cu siguranță te vei intersecta cu cineva. Timp de aproape 10 ani, Alexei Ivanov este primarul orașului. Uneori foarte dur, dominant, Alexei Ivanov nu a permis nimănui să-l înlăture din funcție. El a ținut aproape întregul oraș strâns în strânsoare cu Duma orașului, sau mai degrabă, cu președintele ei, a găsit întotdeauna un limbaj comun, bazat, desigur, pe bani și cooperare reciproc avantajoasă. Ivanov a traversat rar strada, pentru că toată lumea se temea de el. În acest oraș, se simțea ca regele vieții sale, era îngrădit sau înjosit. Alexei Ivanova a avut o familie, o soție și 2 copii, o fiică și un fiu. Alexei, ei bine, ne întâlnim din nou astăzi în locul nostru preferat? Primarul orașului a primit un telefon de la șeful poliției, cel mai bun prieten și tovarăș al său. Nicolae a fost cel care l-a ajutat pe Alexei la un moment dat să realizeze cele mai mari fraude financiare, dar pentru ca totul să se încadreze pur și simplu în cadrul legii. Prin urmare, s-au sprijinit întotdeauna unul pe celălalt, știind că fiecare șină avea un tun. Plănuiesc să vin, a răspuns Alexei la telefon, cu excepția cazului în care, desigur, sunt zdrobit de afaceri serioase. Dar mă cunoști, Niolas, voi bea ceva și mă voi plimba cu tine pentru un suflet drag. Grozav. Apoi la 9 seara în restaurantul nostru preferat. În acest moment, prietenii au încheiat conversația. Alexei a început să lucreze într-un ritm dublu, deja își dorea foarte mult să meargă cu rădăcina lui. Nu mai mergeau cu el de mult timp. Ziua de lucru în biroul lui Alexei Ivanov s-a încheiat repede. Alexei Vitalievici, timpul tău de lucru s-a încheiat. Și sarcini de lucru. O tânără secretară, Tatiana, a intrat în biroul primarului. Tatiana lucrează pentru primar de aproape 4 ani. 2 din 4 ani a fost amanta lui. Aproape toată lumea din administrație știa despre această afacere a lui, dar toată lumea a tăcut delicat. Nu a fost suficient ca toți să fie concediați pe rând din locurile lor calde și așezate. În Solnenogorsk, totul nu era foarte roz cu munca, așa că specialiștii în administrație și-au păstrat strâns locurile de muncă. Tatiana, mă bucur foarte mult că toată treaba de astăzi s-a încheiat, a răspuns Alexei. Apropie-te de mine, dragă. Tatiana l-a ascultat pe primar și s-a îndreptat spre el cu un mers model. Purta o fustă creion neagră strâmtă, o bluză roz pal deasupra. Alexei stătea într-un fotoliu. Tatiana s-a așezat în poala lui. Astăzi Nicolae și cu mine mergem la instituția noastră preferată, vă invităm să vă așezați și pe voi, a spus bărbatul flirtând. Grozav. Și la ce oră? A întrebat Tatiana. La ora 9. Nu pot să o fac la 9, decât dacă este puțin mai târziu, a răspuns secretarul cu regret. Bine, vino cât poți și ia-ți prietena cu tine. Tatiana, zâmbind și flirtând, a dat din cap și apoi a ieșit. Alexei și-a adunat și lucrurile, și-a aruncat o jachetă peste cămașă, a luat o servietă și a ieșit afară. În parcarea administrației, îl aștepta o Toyota, mașina personală a primarului. Maria, lucrezi din nou până târziu astăzi? A întrebat fiica mamei ei. Da, mami, a răspuns fiica, fiind în cealaltă cameră. Voi fi acasă în jurul orei 1 dimineața. Măcar te întorci, ia un taxi. Nu merge. Este periculos să te plimbi prin orașul nostru noaptea. Deși este mic, se poate întâmpla orice. Bine, mamă, i-a răspuns Maria. Maria nici măcar nu bănuia că îi se poate întâmpla ceva. Maria avea 16 ani, în curând trebuia să împlinească 17. Era în clasa 11-a, dar în weekend lucra cu jumătate de normă într-un restaurant din oraș. A vrut să câștige bani și să meargă să studieze la Sankt Petersburg. Ea a fost odată în acest oraș, cu clasa pe care au venit în oraș într-o excursie. S-a îndrăgostit de acest oraș, de pe Neva, la prima vedere și și-a dorit foarte mult să meargă acolo să studieze după absolvirea școlii. Fata visa să devină artistă. Mama ei i-a susținut visul, dar nu i-a putut promite fetei că o va putea susține financiar în această metropolă. Viața în Solnenogorsk este una, dar în Sankt Petersburg este complet diferită și este nevoie de bani acolo la fiecare colț. Totul este plătit. Dar Maria nu dispera.
În vară, înainte de clasa a 11-a, s-a angajat ca ospătar. I-a plăcut. Uneori câștiga bani decenți acolo, așa că fata a decis să câștige bani și în timpul școlii, dacă era posibil. Mama nu s-a deranjat de mașină. Dimpotrivă, a susținut aceste inițiative ale fiicei sale, pentru că fata nu a furat bani de la nimeni, i-a câștigat prin munca ei. Așa că vinerea aceasta, Maria mergea și ea la un restaurant. A fost o zi înainte de vacanță, s-a presupus că vor fi mulți oameni, ceea ce înseamnă că Maria poate câștiga și un bachiș decent. Mulțumită, Maria și-a făcut repede bagajele și a plecat din casă. Nimic nu prevestea necazuri pentru ea. Maria, pregătește-te, va fi multă muncă astăzi. Imediat la intrare, administratorul a avertizat-o. De aceea vin aici, a răspuns Maria cu o voce veselă și mulțumită. Este pentru a munci, așa că sunt gata să lucrez. Și Maria s-a dus în camera din spate să-și îmbrace uniforma. După ce s-a schimbat de haine, a început imediat să primească comenzi. Timp de aproape 3 ore, Maria a lucrat fără pauză, după care a rugat-o pe colega ei Liza să o înlocuiască timp de cel puțin 15 minute. Liza, pot măcar să fug la toaletă? A întrebat ea. Fugi, haide, a răspuns Liza, te voi înlocui. Și Maria a fugit, deoarece mai era mult de lucru, iar Maria nu ar fi mai avut șansa de a avea un mic răgaz. Picioarele mele nu mai pot merge, a răspuns Maria când majoritatea oamenilor părăsiseră deja restaurantul, dar au rămas doar primarul orașului, Alexei Ivanov, cu Nicolae și 2 fete. Stăteau și ei în acest restaurant, dar într-o cameră separată. Directorul restaurantului le-a rezervat întotdeauna o cameră VIP separată, pentru că el și primarul erau în relații bune, aproape prietenoase. Când vor pleca? L-a întrebat Maria obosită, care a servit această cameră VIP toată seara, nemulțumită. Nu știu, Maria, când, a răspuns administratorul. De asemenea, a fost foarte obosită în seara asta. Știți că Dima Alexandrovici ne-a ordonat să lucrăm până la ultimul client. Îmi amintesc asta. Și nu le poți cere să-și elibereze sediul cât mai curând posibil, pentru că primarul este până la urmă, a continuat administratorul dialogul. În general, este un tip urât, a adăugat Marina. La început, Marina a început să lucreze ca ospătar în acest restaurant. A studiat la facultate, iar seara lucra cu jumătate de normă într-un restaurant. Tânăra își dorea foarte mult să aibă bani proprii pentru cheltuieli mici, cum se spune. Deși locuia cu părinții ei, care o hrăneau și îi dădeau bani, Marina își dorea un telefon nou și cizme noi cu o rochie, așa că s-a dus să câștige banii ea însăși. Treptat, s-a implicat în această muncă. I-a plăcut și a făcut totul perfect. Munca ei a fost remarcată de însuși directorul restaurantului. După un timp, i-a oferit postul de administrator. Era plătit mai mult și nu era nevoie să alergați între mese cu tăvii. Prin urmare, Marina, după ce s-a gândit puțin, a fost de acord. Și nu am regretat. Așa că a rămas după absolvirea facultății pentru a lucra în acest restaurant ca administrator. Da, primarul nostru nu este cel mai plăcut tip când bea, a susținut-o Maria. Și când ești treaz, nici nu este foarte bine, a adăugat Marina. Mama mea l-a întâlnit odată în administrație. Încă își amintește această poveste cu lacrimi. El a privat-o de terenul ei de drept. Mama Marinei a moștenit parcela și a mers la administrație pentru a-l oficializa, așa cum cere legislația noastră. Dar administrația, ca să spunem ușor, a trimis-o. Politicos, dar au trimis-o. Marina i-a spus cu entuziasm lui Maria această poveste. Au spus că acest teren este în proprietatea municipală și mama mea nu va putea să-l obțină. Și ce dacă? Ca urmare, mama ta a primit pământ. Ea a luptat pentru asta. Maria se întreabă cum s-a terminat totul. Ce crezi? Bineînțeles că nu. Și-au primit acest teren. Marina a trecut la șoaptă. 3 ani mai târziu, conacul primarului nostru a crescut brusc pe acest teren, al 2-lea la rând. Nu știu dacă le sărează sau ce, aceste parcele ale lui. Maria a sărit. Despre ce vorbești, Marinca? Îți spun adevărul, Maria, asta s-a întâmplat. Se pare că primarului nostru i-a plăcut atât de mult terenul bunicii mele încât a decis să-l păstreze, ascunzându-se în spatele faptului că acesta este terenul municipalității. Wow! Corupția începe cu primarul. Da, este.
Intriga a fost foarte bună. Pe malul râului, plat, neplantat cu pădure. Un loc fertil pentru a-ți construi propria casă, a adăugat Marina visătoare. Și, a răspuns Marina și mai încet, odată primarul m-a molestat. A fost pe vremea când am început să lucrez aici ca chelneriță. Era tânără, nu avea la fel de multă experiență ca acum și era modestă. Marinca, o să mă sperii acum, a strigat puțin Maria la ea. Maria, dar aceasta este o poveste reală. Nu inventez absolut nimic. De exemplu, primarul nostru, pe care nimeni nu-l poate mișca de pe scaun, stătea și el până târziu în sala VIP. Le-am servit masa. Am venit cu o tavă și mi-a spus: fată, apropie-te de mine. Desigur, mă apropii de el fără să bănuiesc nimic. Începe să-mi atingă genunchiul, îmi ridică uniforma. Marinca, nu mă speria, i-a răspuns Maria. Voi merge în curând în camera lor VIP. În general, l-am pălmuit pe mâini și am sărit afară din cameră. Și apoi s-a plâns regizorului Dima. Așa că ține minte, draga mea, a avertizat-o Marinca pe Maria. Maria a fost alertă după o astfel de revelație. Îi era puțin frică să intre în cameră acum, dar trebuia să o facă. Am primit un telefon de la camera VIP. Și Maria a plecat. Fată, adună tot ce am băut de la masă. Primarul a spus încet. Bine, acum voi lua totul cu mine, a răspuns Maria calm. Apoi, fără grabă, a început să adune alcoolul neterminat cu el. Dintr-o dată, pe neașteptate, primarul orașului, Alexei, a început să-și slăbească mâinile. Ce faci? Scoateți-mi mâinile de pe mine, a fost indignată Maria. Dar Alexei Ivanov era deja de neoprit. A început să o lovească din nou. Maria l-a pălmuit brusc pe mâini și s-a eliberat, ceea ce primarul orașului a fost foarte supărat. Știi măcar cine sunt? A răspuns el furios. Știu. Maria a răspuns scurt. De aceea mi-e rușine de tine. Ce faci? Și fata a adunat vasele murdare pe o tavă, a pus sticlele în pungă și a pus punga lângă ieșire, după care chelnerița a părăsit camera. Oh, gunoi! Mormăi Alexei beat! Vei primi mai mult de la mine astăzi. Te prind! Îi strigă el înapoi, dar în același timp începu să se pregătească. Maria, după ce a curățat camera VIP și ea a fost cea care a rămas dezordonată, a început să se pregătească să meargă acasă. Marina trebuia să închidă restaurantul și să-l dea alarma, așa că Maria a plecat înaintea ei. A decis să cheme un taxi, dar nu la restaurantul în sine, ci puțin mai departe, la o stație de transport public. Stația nu era departe, la 150 de metri de unitate. Maria a mers în liniște spre stația de autobuz, așteptând un taxi. Dintr-o dată, o mașină a frânat brusc lângă ea. Maria a reușit doar să observe că mașina era neagră. Ușa mașinii s-a deschis brusc. Un bărbat a sărit afară din ea. A apucat-o pe fată și a împins-o înăuntru. Maria nici măcar nu a avut timp să strige. Deja în cabină, și-a dat seama că persoana care a târât-o înăuntru era primarul Alexei Ivanov. Șeful poliției Nicolae era la volan. Amândoi erau într-o stare de intoxicație alcoolică severă. Fata a intrat în panică. Nu știa ce să facă în continuare. Striga. Dar nimeni de aici nu o va auzi. Mai mult, mașina a pornit și a pornit într-o direcție necunoscută. Lasă-mă să plec, a răspuns mai întâi Maria cu o voce calmă. Dar ambii bărbați s-au uitat la ea, râzând. Mă voi plânge de tine la poliție, a mai spus ea. La poliție? A spus Nicolae, care era șeful poliției, și a râs zgomotos. Poți începe să te plângi, a adăugat el. Maria a înțeles că era inutil ca acești bărbați, care erau destul de faimoși și personalități publice în oraș, să apeleze acum la conștiință. A decis să afle unde se duc. Unde mă duci? Trebuie să merg acasă. Vom merge acasă acum. Nu pentru tine, ci pentru mine. Aceste cuvinte au fost deja rostite de Alexei, primarul orașului. Maria a țipat. Marina a fost speriată de vocea lui Maria. A sunat-o la o oră după ce s-au despărțit la un restaurant. Marina a rămas în urmă să închidă restaurantul și să pună alarma. Marina, salvează-mă! A strigat Maria la telefon. Speriată, Marina nu a înțeles nimic. Maria, ce s-a întâmplat? Unde ești? Marina nu înțelegea nimic.
Sunt aproape de drum. Și Maria i-a explicat confuz colegei ei unde se afla. Marina a luat un taxi și s-a dus la locul unde se afla Maria. Ea l-a găsit. Maria stătea întinsă pe marginea drumului, învinețită și abrazită. Marina era nedumerită, nu putea înțelege ce se întâmplase într-o perioadă atât de scurtă de timp. Maria a tăcut, doar plângând încet. Acum voi chema un taxi. Fratele meu trebuie să lucreze astăzi. Îl voi suna și vom merge la mine. Acum nu ar trebui să te întorci acasă într-o astfel de stare. Marina, desigur, i-a sugerat lui Maria să meargă direct la spital și apoi să contacteze poliția. Dar ea a refuzat categoric. Fratele lui Marinca a sosit repede, fără să întrebe nimic. Le-a dus pe fete în apartamentul Marinei. Marina locuia singură în el de-a doua săptămână. Părinții ei mergeau la un sanatoriu din Piatigorsk timp de 3 săptămâni. Ar fi trebuit să respire aerul de munte cu mult timp în urmă și să-și revină, dar și-au făcut bagajele mult timp și, în cele din urmă, s-au pregătit, au cumpărat vuchere, iar Marina i-a însoțit la aeroport. În apartament, Marina a dus-o pe Maria la duș. A stat acolo mult timp, aproximativ 40 de minute. În acest moment, Marina a fiert ceainicul și a făcut ceai pentru Maria. Fără permisiunea Maria, a turnat câteva picături de coniac în ea. Marina a înțeles aproximativ ce s-a întâmplat cu fata. Maria a ieșit, înfășurată într-un prosop. Acum, bea ceai, te va face să te simți mai bine, a răspuns Marina și a împins o ceașcă de ceai fierbinte spre ea. Mulțumesc foarte mult, Marina. Pur și simplu nu știam pe cine să sun după ce s-a întâmplat totul. Maria a tăcut și apoi a plâns din nou. Marina s-a apropiat de ea. Destul, Maria. Marina a încercat să o calmeze pe fată, dar la un moment dat a plâns cu ea și apoi a întrebat: cine ți-a făcut asta? Primarul orașului, a răspuns Maria încet și a plâns. Ce? A întrebat Marina și și-a acoperit gura cu mâna. Nu se aștepta la un astfel de răspuns de la Maria. Da, este el. Maria, după ce a băut ceai cu coniac, s-a liniștit puțin și a început să povestească ce i se întâmplase. Am chemat un taxi până la stație, dar nu am avut timp să ajung la el, deoarece o mașină s-a oprit brusc lângă mine. Alexei Ivanov a ieșit din ea și m-a târât în mașină. Șeful poliției Nicolae era la volan. Maria vorbea confuz, oprindu-se constant în monologul ei. M-au dus într-o casă, unde s-au întâmplat toate astea. Alexei Ivanov a făcut-o, se pare că s-a răzbunat pe mine pentru acel refuz, acolo, în restaurant. Biata Maria. Marina s-a apropiat din nou de fată și a îmbrățișat-o. Oh, trebuie să o sun pe mama. Maria a sărit brusc în sus. Era deja mult timp, probabil că mama ei era îngrijorată pentru fiica ei. Fata a sunat-o pe mama ei. A trebuit să depună toate eforturile să o facă să creadă că astăzi va rămâne peste noapte acasă la o prietenă și că totul este în regulă cu ea. Fata nu ar fi putut apărea într-o astfel de stare în fața mamei ei. După ce Maria a terminat conversația cu mama ei, Marina a întrebat-o: Maria, trebuie să mergi la poliție. La poliție? Marin, vorbești serios acum? Nici măcar nu vor lua în considerare acest caz, pentru că șeful poliției și primarul orașului sunt cei mai buni prieteni. Dar răul trebuie pedepsit, a răspuns Marina. Ar trebui, dar habar n-am cum să-l pedepsesc. Fata ridică din umeri. Bine, să mergem la culcare. Ți-am făcut un pat în sufragerie. Dimineața serii este mai înțeleaptă. Maria a dormit în crize. Avea coșmaruri tot timpul. Abia dimineața a căzut într-un somn adânc și cald. Acolo, în vis, nu i s-a întâmplat nimic. Se simțea foarte bine. Dar când Maria s-a trezit cu soarele strălucitor de dimineață care spărgea perdelele din cameră, și-a dat seama că realitatea era mult mai rea decât un vis. Nu voia să se trezească, nu voia să trăiască, să meargă la școală și să lucreze. Dar a avut o mamă. Nu ar fi putut fi atât de crudă cu ea. Maria, hai să luăm micul dejun. Marina le-a pregătit deja un mic dejun delicios. Maria abia și-a îndesat câteva bucăți de sandvișuri și a turnat cafea. Dintr-o dată, Maria a primit un telefon. Camera era necunoscută. Maria nu a vrut să răspundă la telefon, dar Marina a forțat-o să-l ia. Dacă mergi la poliție, spuneau ei la celălalt capăt al firului, atunci nu vei fi amabil, nici tu, nici mama ta.
Marina a auzit perfect ce spunea vocea care aparținea primarului orașului, Alexei Ivanov, în timp ce Maria punea apelul la difuzor. Și da, nimeni nu te va crede oricum. Cine ești tu și cine sunt eu? A adăugat el, după care s-a declanșat apelul. Ei bine, a răspuns Maria, strângându-și capul în mâini. Într-adevăr, cine este el și cine sunt eu? Voi spune doar că ieri a fost o ceartă în restaurant și m-am îmbolnăvit puțin de la un vizitator violent. O cunosc pe mama, va merge la primar, se va scandaliza și nu știu cum se va termina toată această situație dacă va afla adevărul. Marina tăcea. Deși era cu câțiva ani mai mare decât Maria, nu știa deloc ce să o sfătuiască pe biata fată, care avea atât de multe de făcut în noaptea aceea. Maria i-a mulțumit Marinei pentru sprijin și a plecat acasă. Marin, te rog să spui cuiva despre ce mi s-a întâmplat. Bine? Desigur. Maria. Nici măcar nu se discută, nici măcar nu vă gândiți la asta. În orice caz, vă puteți baza întotdeauna pe mine în această chestiune. Doar o lună și jumătate mai târziu, Maria și-a dat seama că este însărcinată. Când a aflat accidental despre asta, pentru că avea doar 17 ani, era în stare de șoc. Îi era frică să vorbească cu mama ei despre asta, așa că Maria s-a dus direct la Marina. Marina, văzând testul de sarcină, a fost și ea îngrozită. Deci ești însărcinată cu primarul nostru. Se pare că așa este, răspunse Maria condamnată. Și ce ar trebui să fac acum? Vrei să dai naștere acestui copil? Marinca, ești nebună? Am 16 ani. Cum poate fi un copil la vârsta mea? Ei bine, da, te înțeleg. Hai să mergem la spital cu tine. Vei face avort. Maria a fost de acord, pentru că nu avea altă opțiune. Dar totul s-a dovedit a nu fi atât de simplu. În spital, au refuzat categoric să vorbească cu Maria din cauza vârstei ei minore și nici măcar nu s-a uitat la Marina, care a venit cu ea, pentru că nu era ruda ei. Fată, trebuie să te invităm pe tine și pe mama ta, a răspuns doctorul. Apoi, desigur, ne-am dat seama repede de mama Maria, am contactat-o și am spus această veste neplăcută. Conversația lui Maria cu mama ei a fost acasă seara. Maria, ce se întâmplă asta? De ce aflu de la străini că ești însărcinată? M-a întrebat mama. Maria a plâns. Mi-a fost frică să-ți mărturisesc, a spus fata. Am fost violată. Ce? De ce nu mi-ai spus despre asta mai devreme? La urma urmei, atunci trebuie să mergi la poliție. Natalia i-a vorbit fiicei sale cu o voce calmă, a înțeles gravitatea situației și a îmbrățișat fiica. Cine ți-a făcut asta? Mamă, nu mă vei crede. Cum să nu-mi cred propria fiică? A răspuns Natalia. Și apoi Maria i-a spus totul. Și despre primar și despre șeful poliției, care conducea o mașină în acea noapte nefericită. Biata mea fată, a spus Natalia, și apoi, îmbrățișându-se, plângeau deja împreună. Natalia a fost indignată de ceea ce a aflat despre fiica ei. Trebuia să-și pedepsească infractorul imediat. Dar ce putea să facă? Operator obișnuit la o fabrică locală, nu avea nici relații majore, nici sprijinul oficialilor. Dar nu putea lăsa totul așa. De aceea, Natalia, după ce a căpătat milă, a făcut o întâlnire cu primarul pentru a-i spune în biroul său tot ce acumulase în acele zile, când a aflat adevărul de la fiica ei. Natalia a zburat până la Alexei Ivanovici cu viteză mare. Nici măcar nu s-a așezat pe scaun, s-a dus direct la el. Femeia a bătut cu pumnul în masă. Ce i-ai făcut fiicei mele? A întrebat Natalia emoționată. Calmează-te, femeie, și așează-te pe un scaun. Acum vom rezolva totul, a răspuns primarul calm. Timp de mulți ani de muncă în acest scaun, Alexei a învățat să se controleze chiar și în acele cazuri în care nu vrea să se controleze deloc. Nu i-am făcut nimic fiicei tale, a început primarul să răspundă nepoliticos. Și, în general, cine ești tu să-mi faci niște pretenții de neînțeles în propriul meu birou? Și o cunoști și pe fiica mea, Maria. Și noaptea în care tu și Nicolae ați încărcat o mașină, vă amintiți foarte bine. Amintiți-vă, sunt sigur, dar nu vreți să vă amintiți. Și Maria, biata mea Maria, nu știi cum suferă. Și nu-ți pasă. Ești ca apa de pe o gâscă, nu-i așa? Nu vei fi pedepsit deloc. Dar te înșei.
Voi ajunge la margine. Voi ajunge la Moscova însăși și răzbunarea vă va ajunge cu siguranță. La urma urmei, ai distrus viața unei fete tinere cu actul tău urât de beție. Natalia a ținut tot acest discurs cu voce tare și foarte emoționant. Ce ar trebui să facă acum cu copilul pe care l-așteaptă? Tu, ciudat, mi-ai distrus toată viața fetei. Își amintea vag noaptea în care se întâmplaseră toate acestea, iar prietenul său Nicolae îi spusese despre asta. De asemenea, și-a certat tovarășul pentru ceea ce făcuse, dar nu mai mult. La urma urmei, el, primarul orașului, cu siguranță nu va fi pedepsit de el. Martie! Marș din biroul meu! Ești nebun! Au răspuns Alexei și Natalia și au arătat cu degetul spre ieșire. Nu s-a întâmplat nimic din ceea ce spui. Și dacă te duci la poliție cu această poveste inventată, atunci nimeni nu te va crede. Amintiți-vă de mine. Nimeni nu te va crede. Vei fi considerat nebun. Vei fi concediat de la locul de muncă. Fiica ta va fi luată în râs. Acum pleacă repede înainte de a chema poliția. Natalia nu a avut de ales decât să părăsească teritoriul primarului. Dar când a părăsit biroul, l-a amenințat din nou că îl va răzbuna. Natalia, dezamăgită de conversație, s-a dus acasă. Maria, desigur, nu a spus nimic despre asta. Fiica nici măcar nu știa că mama ei a mers la administrație să vorbească cu primarul. Și este bine că nu știa, pentru că oricum nu i-ar fi adăugat bucurie. Dar o săptămână mai târziu, Natalia însăși s-a confruntat cu probleme la locul de muncă. În mod neașteptat pentru ea, directorul a chemat-o în biroul său. Niciodată nu o chemase în biroul său. Și apoi brusc, vino la mine pentru 10 minute. Femeia nu avea idee ce subiect avea regizorul pentru a vorbi cu ea. Dar nu a putut să nu se supună, așa că imediat după tură s-a dus direct la el. A fost surprinzător de prietenos cu ea. Natalia, lucrezi la întreprindere de mult timp? A început el. S-au dovedit exclusiv pozitive. Te admiră, sau mai degrabă, au făcut-o. Regizorul Vladimir Ilici și-a revenit repede. Recent, ați primit plângeri frecvente. Până în acel moment, închidusem ochii la ei, dar acum nu mai pot. În general, ești concediat. De mâine nu trebuie să mergi la serviciu. Natalia, care stătea chiar vis-a-vis de Vladimir Ilici, și-a umflat ochii. Vladimir Ilici, te rog să ne explici cine exact și pentru ce s-a plâns de mine în ultima lună. Îndeplinesc planul de producție în fiecare săptămână. Sunt cocoșat la întreprinderea ta pentru câțiva bănuți. Ei bine, da, odată pe trimestru îndrăznești să ne plătești un bonus, dar faptul că mă concediezi dintr-o singură lovitură fără să explici motivul este de neconceput. Mulți oameni s-au plâns de tine, inclusiv prietenii tăi, a mințit Vladimir. Desigur, nu a vrut să-l concedieze pe unul dintre cei mai buni angajați ai săi, dar a venit un ordin de sus și nu l-a putut neasculta. Vei fi plătit în departamentul de contabilitate toate datoriile pentru muncă, iar acum poți fi liber. Du-te acasă, Natalia. Epuizată, Natasha a ieșit și apoi, când era aproape la jumătatea coridorului, și-a dat seama. La urma urmei, primarul orașului probabil a încercat să o facă. S-a răzbunat atât de mult pe ea încât și-a făcut curaj și a venit la biroul său pentru a apăra onoarea fiicei sale. S-a întors și s-a întors în biroul lui Vladimir Ilici. Oh, nenorocitule, Vladimir Ilici! Așa că spuneau imediat că Natalia te-a cerut să fii concediat de primarul orașului și ai venit cu niște plângeri. Dar nu există plângeri împotriva mea, înțelegeți foarte bine, domnule director, și permiteți-vă să vă fie rușine de ceea ce mi-ați făcut. Vladimir Ilici și-a plecat capul în jos. Se purta urât, dar nu putea face altfel. Scaunul său confortabil de director al întreprinderii de formare a orașului îi era drag. Natalia Alexandrovna, se pare că i-a ieșit mult în cale, i-a răspuns el femeii de după el. Îi voi arăta mai multe, a răspuns Natalia, fără să se întoarcă măcar în direcția regizorului. Desigur, era deprimată de această situație. O crescuse singură pe Maria, iar acum, după ce și-a pierdut locul de muncă, se îndoia că va putea să o hrănească. Maria cu siguranță nu va putea lucra acum. Și dacă va naște, atunci cum vor trăi? 2 adulți și un copil. Natalia nu știa deloc. Da, va putea să-și găsească un loc de muncă temporar prost plătit, dar nu este un fapt că se va întâmpla rapid.
Natalia a decis să nu o supere pe Maria cu faptul că a fost concediată de la locul de muncă. Ea a ascuns această veste de fiica ei pentru moment. Maria a trebuit să nască. Da, au existat o mulțime de zvonuri în orășelul lor despre sarcina ei. Mașina, mama Nataliei, a fost chemată la școală la director pentru o conversație. Natalia Alexandrovna, sarcina Maria este un caz foarte important pentru școala noastră. În practica mea, nu s-a întâmplat niciodată ca o fată la vârsta de 16 ani să rămână însărcinată, a început directoarea. Vera Ivanovna, se întoarse Natalia către profesoara, sunt și eu șocată, sinceră să fiu. Dar vei fi și mai șocat când vei afla cine este tatăl copiilor lui Maria. Da, Maria va avea 2 copii deodată. S-a dovedit a fi însărcinată cu gemeni. Tatăl copiilor ei este primarul orașului nostru. Directoarea Vera Ivanovna chiar a sărit de pe scaun la aceste cuvinte. Natalia Alexandrovna, cum poți spune asta? Femeia a început să se indigneze. Și asta este adevărat, Vera Ivanovna, a răspuns Natalia calm. În aceste câteva luni, s-a obișnuit deja cu faptul că totul în viața ei cu Maria merge prost. Prin urmare, ea a reacționat calm la reacția acestui profesor. Da, Alexei Vitalievici mi-a violat fiica. Am vrut să mergem la poliție, dar ne-au spus imediat că este inutil. Nici măcar nu au luat o declarație de la noi. Vă puteți imagina? Și probabil că puteți ghici de ce. Directoarea a tăcut. Ea însă și înțelegea perfect de ce acest caz era redus la tăcere, dacă, desigur, era adevărat. Mi-au răspuns deschis. Chiar m-au amenințat că dacă folosim această declarație acum, atunci vom fi uciși în acest oraș. Și am fost deja concediat de la locul de muncă. Deși, sincer, am lucrat la fabrică timp de 15 ani, având numeroase mulțumiri și fișe de laudă. Lacrimile au venit în ochii Natasha. Vera Ivanovna, directoarea școlii în care a studiat Maria, a fost pătrunsă de această poveste sinceră a Nataliei. Ea a crezut-o. Acest lucru ar putea fi adevărat. Odată însă și Vera Ivanovna s-a confruntat cu cruzimea primarului orașului. De asemenea, a amenințat-o în mod deschis când fiul său era la școala ei. Tipul Matvi a crescut huligan și bătăuș. Tatăl său a visat că va intra la facultatea de medicină și a pus presiune atât pe tipul însuși, cât și pe profesorii care l-au învățat. Alexei Vitalievici a avut nevoie de o sângerare nazală pentru Matvi pentru a obține la certificatul de biologie și chimie. Dar tipul abia a putut trage pentru un patru slab. Toată lumea a înțeles acest lucru, dar că Alexei Ivanov a activat resursa administrativă. Vera Ivanovna, școala ta nu va trece certificarea dacă Matvi nu ia la biologie și chimie. La început, primarul a sugerat delicat. Vera Ivanovna a evaluat obiectiv situația, așa că i-a răspuns imediat primarului că acest lucru este puțin probabil, deoarece Matvi nu era deloc atras de ei. Și îl faci să tragă de ele. Ești profesor. Alexei Vitalievici, pot da una pentru un sfert, dar fiul tău nu va trece examenul de stat unificat cu scoruri mari. El nu își va confirma evaluarea. În general, mă înțelegi, Vera Ivanovna. Și Alexei Vitalievici i-a cerut femeii să-și părăsească biroul. Toată această conversație a avut loc în primărie, când Vera Ivanovna discuta despre echipamentul din școală al unei clase de informatică pe cheltuiala unei întreprinderi mari. Da, ea salva. Profesorii i-au dat lui Matvi A în biologie și chimie. Desigur, tipul nu a trecut el însuși examenul pe bărbaturi înalte, dar a fost ajutat, a fost scos afară. Vera Ivanovna nu putea merge împotriva sistemului. Și acum se confruntă din nou cu o astfel de nedreptate, cu o nedreptate flagrantă. Dar cum poate ea să o ajute pe biata fată și pe mama ei? Natalia Alexandrovna, te cred. Sincer, într-un mod feminin, într-un mod matern, pentru că directoarea însăși era mama a 2 fete. Lăsați-o pe Maria să absolvă școala ca elevă externă. Este o fată deșteaptă. O vom întâlni la jumătatea drumului. Dar nu știu cum altfel să te ajut în necazurile tale, a ridicat femeia din umeri. Acesta este sistemul. Cum să te descurci cu el? Dar cu siguranță o voi ajuta pe Maria, a adăugat Vera Ivanovna. Natalia era pe cale să plece, când deodată a spus Vera Ivanovna. Ascultați, știu că un investigator de la Moscova este trimis la noi, pentru a investiga un fel de caz. Poate ar trebui să-l contactezi în legătură cu toată această situație.
El este independent. Nu depinde încă de șeful poliției Nicolae. Se spune că este tânăr și ambițios. Ce-ar fi dacă... Iar când a ajuns, Natalia a fost inspirată. Era gata să profite de orice șansă de a-l răsturna din funcție pe acest primar urât și crud Alexei Vitalievici. Deci este deja aici, mi-a spus soțul meu. S-a cazat la hotelul Persona. Căutați-le acolo. Poate te va ajuta. Mulțumesc foarte mult. Vera Ivanovna. La urma urmei, femeia i-a dat Nataliei șansa ca dreptatea să prevaleze. Deja în seara acelei zile, Natalia stătea în hotel la recepție. Administratorul nu a vrut să-i spună deloc Nataliei despre oaspeți, referindu-se la interdicția de diseminare a informațiilor personale, așa că Natalia s-a ridicat și a implorat-o pur și simplu pe fată să-i spună în ce cameră locuiește anchetatorul Serghei Ciurakov. Iată-le, fata a fluturat mâna în direcția tânărului frumos și cu părul negru care cobora scările. Da, Natalia a fost norocoasă. Nu a trebuit să caute un investigator. El a venit singur. Serghei Victorovici, l-a strigat Natalia pe tip, care s-a întors. Da, te ascult, a răspuns tipul. Purta un training și o vestă neagră, avea adidas în picioare. Din aspectul său, era clar că va alerga. Am ceva de a face cu tine. În liniște, aproape la ureche, îi șopti femeia. Mi s-a sfătuit. În acest oraș nu știu la cine altcineva să mă duc. Hai să ieșim afară, acolo îmi vei explica totul. Natalia și Serghei au ieșit afară. Te ascult. Adevărul este că vreau să vă informez pe primarul orașului nostru ce fel de nelegiuire creează. Serghei, auzind de primar, s-a încordat. De fapt, a fost trimis aici de procuratura din Moscova pentru a-l dezgropa pe primarul local, deoarece procuratura a primit multe plângeri împotriva lui. Dar, desigur, nimeni nu știa. Era informație pentru toată lumea că venise să verifice o întreprindere. Poate nu mă credeți imediat. Credeți că sunt un mincinos și că vreau doar să-l calomniez pe Alexei Ivanov, dar nu este așa. În primul rând, sunt mamă și vreau să-mi protejez fata, Maria. Serghei a înțeles că Natalia era pe cale să plângă. Sunt doar urechi. Natalia. Fiți sigur că nu voi crede așa. Cred oamenii. Cert este că acum câteva luni, primarul orașului mi-a violat fiica minoră. Serghei a dat o reacție foarte neașteptată. Știa că Alexei Ivanov era un ticălos, dar nu și-a imaginat atât de mult. Dar nimeni nu mă crede. Poliția nici măcar nu a luat o declarație de la noi. Și acum Ivanov se răzbună pe mine. Datorită intervenției sale, am fost concediat de la locul de muncă, de la fabrica în care lucrasem de aproape 15 ani. Și asta pentru că m-am dus la poliție cu o declarație împotriva lui. În general, Serghei a ascultat-o cu atenție pe Natalia și chiar a notat ceva în caietul său de telefon. Încă nu avea idee cu ce va trebui să se confrunte în această anchetă. 3 luni mai târziu, Maria a născut gemene. În spital, toată lumea știa deja de la cine sunt acești copii. Natalia nu a ascuns această informație și, deși Maria a fost împotrivă, mama ei a acționat în felul ei. Natalia și-a înțeles fiica. Îi era foarte rușine, dar Natalia credea că această crimă crudă nu poate fi ascunsă. În spital, toată lumea era în stare de șoc. Soția primarului orașului a primit și ea această informație despre copiii născuți de soțul ei. Iar în timp ce Maria era în spital, Ludmila Ivanovna, soția primarului, a vizitat-o pe Natalia în casă. Natalia o aștepta să vină la ei, dar nu știa când. Din anumite motive, femeia a crezut că va veni când Maria și copiii vor fi externați din spital, dar Ludmila a venit mai devreme. Soția primarului a lucrat ca contabil șef la Spitalul Central City, neîndrăzneață, fără scrupule, conducea o mașină sport scumpă. Soțul ei i-a dat-o. Ludmila s-a simțit ca o regină în acest oraș. La urma urmei, toate drumurile erau deschise și pentru ea aici. În plus, având acces la bani într-o instituție de sănătate bugetară, i-a răsucit și i-a întors după cum a vrut. Ludmila a condus până la casa mică a Nataliei în Infinity de Lux. Natalia a părăsit casa. Am auzit zvonuri că Maria a născut. A născut, i-a răspuns calm Maria mamei sale, deci totul fierbea și fierbea în interiorul ei. Mai trebuie să dovedim că aceștia sunt copiii lui Alexei, a răspuns Ludmila, zâmbind. Dacă nu crezi asta, atunci de ce ai venit aici la mine? De acord că știi că șinele soțului tău sunt într-un tun și că,
oricât de mult se răsucește frânghia, se va sfârși, mai devreme sau mai târziu. Și nu trebuie să fiu intimidată, nu sunt unul dintre oamenii temători, a răspuns Ludmila cu aroganță. Dacă continui să vorbești prin oraș despre soțul meu din Split, atunci pedepsa va fi asupra ta. Vă puteți pierde casa, precum și locul de muncă. Ce se întâmplă dacă aveți cabluri electrice defect? Totul se va aprinde și nu va mai rămâne nimic din casa ta. Doar cenușă. Ce gunoi ești, a răspuns Natalia. Era pur și simplu indignată de fără de legea care se întâmpla în oraș datorită mâinilor lui Alexei Ivanov. Doar promiscuitate și permisivitate. Cum a vrut să se răzbune. Dar nu putea face nimic. Dacă nu ai de ce să te temi, atunci de ce ai venit la mine? Du-te acasă cu infinitiul tău. Natalia a arătat drumul cu mâna către femeie și a intrat în casă. Sper că ești o femeie deșteaptă. Ludmila Ivanova a strigat după mama Maria. Natalia, de îndată ce a intrat în casă, a izbucnit imediat în lacrimi. Am izbucnit în lacrimi de disperare. Și-a dorit atât de mult să-și ajute fiica, dar nu a putut. Mâinile îi cădeau deja. La o săptămână după naștere, Maria a fost externată din spital, cu 2 copii în brațe. Ea a fost întâmpinată de la spital de mama ei, colega Marina și prietena de școală Anastasia. Mama prietenei ei Anastasia, de îndată ce a aflat că Maria a zburat de cine știe cine, i-a interzis imediat fiicei sale să comunice cu Maria. Nu comunica cu Maria. Pare să fie inteligentă și tăcută, dar după cum s-a dovedit, ești o fată umblătoare, i-a spus Anastasia mamei și fiicei sale. Mamă, de ce spui asta? Anastasia s-a certat cu ea. O cunosc foarte bine pe Maria și o cunosc și pe mama ei, și le cunoști foarte bine familia. Și tot ce se spune despre Maria și primar este adevărat. Maria a fost violată de primarul orașului nostru și știe asta, și toți ceilalți știu asta. Le este frică să vorbească despre asta cu voce tare, i-a răspuns Anastasia mamei sale. Fata a venit totuși la spital pentru a-și susține prietena. Maria a fost zdrobită. În doar 9 luni, viața ei s-a schimbat dramatic. Visul ei era să intre la Institutul de Război și Arhitectură din Sankt Petersburg, dar de fapt a trebuit să-i crească pe cei 2 copii născuți. Ea făcea toată treaba automat. Am hrănit copiii, am avut grijă de ei, am mers pe jos. Desigur, mama a ajutat foarte mult cu bebelușii. Într-o zi, un cercetător din Moscova, Sergei, le-a vizitat casa. A venit să se uite la copii și să vorbească cu Maria. Trebuia să se asigure că tot ceea ce spunea Natalia era adevărat și că Maria putea confirma. Maria fără tragere de inimă, dar a confirmat informația. Și Sergei a reușit să ia și biomaterialul unuia dintre nou-născuți. Trebuia să dovedească oficial că aceștia erau copiii lui Alexei Ivanov. După ce a primit tot ce avea nevoie, Sergei a plecat. Primarul orașului l-a observat pe anchetatorul din Moscova. Împreună cu actualul șef al poliției în același timp cu prietenul său Nicolae, Alexei a convocat în repetate rânduri o întâlnire. Sunt foarte interesat de cine l-a trimis la noi, l-a întrebat Nicolae pe Alexei. Aș vrea să știu, a răspuns șeful poliției. Din păcate, nu am autoritatea de a-i verifica documentele și de a-l întreba despre toate. Mâine va veni la mine, a adăugat primarul. Și știi, Nicolae, sunt puțin speriată. Dacă ar veni să sape sub noi? Știi că tu și cu mine am făcut o mulțime de lucruri în oraș, mai mult de un mandat. Știu, Alexei, știu. Nu trebuie să vorbesc despre asta. Înțeleg totul perfect. Să sperăm că a venit, așa cum s-a anunțat, să verifice întreprinderea lui Peter. Și dacă nu, atunci ce vom face? Și dacă nu, atunci va trebui să-l scoatem din cale. Ai avut probleme și cu această fată însărcinată, de asta aveai nevoie, a întrebat Nicolae. Înțeleg că am făcut-o în zadar, dar nimeni nu poate dovedi că sunt tatăl acestor copii, nu? Acum totul poate fi dovedit, Alexei. Deci, dacă aș fi în locul tău, sunt mic, dar mi-ar fi frică. Și ce va putea să-mi facă această fată cu mama ei nebună? Nu veți accepta o declarație de la ei. Unde altundeva vor merge? Oamenii mă cred mai mult decât ei. Nu știi niciodată de la cine a luat această fetiță acești copii. Deci aceasta este o chestiune controversată. Alexei și Nicolae au vorbit, dar fiecare încă se temea pentru propria piele. A doua zi,
Sergei Ciurakov a făcut o vizită primarului orașului. Primarul s-a pregătit pentru asta, a pregătit ceai și cafea și, pentru orice eventualitate, ceva mai puternic. Dar Sergei a refuzat imediat băuturile tari. Sergei a început să-l întrebe pe Alexei despre viața în oraș, despre probleme. Din greșeală, Sergei a întrebat și despre fata Maria, care se presupune că este însărcinată cu el. Alexei s-a încordat la această întrebare. Vreau să vă asigur că acestea sunt doar zvonuri, a reacționat imediat bărbatul. Dar zvonurile nu se nasc de nicăieri. Născut aici, în Solnenogorsk, zvonurile se nasc așa. Această familie a vrut doar să mă defăimeze și, prin urmare, nu au găsit o modalitate mai bună pentru ei înșiși decât să spună lucruri urâte despre mine. Dar și cum rămâne cu fata? S-a înfuriat primarul. M-am săturat și apoi, împreună cu mama mea nebună, au decis să dea vina pe mine. Asta e tot. Mă duc să iau niște apă. Și omul a plecat. În acest moment, Sergei examina suprafața biroului primarului. Pieptenele i-a atras atenția. Sergei a luat repede un pieptene și a luat câteva fire de păr din el, pe care apoi le-a pus rapid în buzunar. Alexei nu a observat nimic. După ce a vorbit cu primarul câteva minute, Sergei a plecat, mulțumindu-i pentru conversație. Alexei a răsuflat ușurat, pentru că era foarte frică de această întâlnire. Între timp, Sergei a trimis ambele probe pentru examinare ADN la Moscova, după ce le-a explicat anterior colegilor săi totul prin telefon. În același timp, bărbatul a discutat cu procurorul cazul principal, în care îl vânează pe primar, de lapidare la scară deosebit de mare. În Solnenogorsk, pe malul râului, existau terenuri ideale pentru construirea de case. Regiunea a alocat aceste parcele familiilor numeroase, dar pe loc, Alexei Ivanov a ordonat altfel. Desigur, a alocat terenuri familiilor numeroase, dar acestea erau foarte departe de oraș, într-o zonă mlăștinoasă. La acea vreme, publicul era foarte indignat de parcelele furnizate, dar nu putea face nimic, deoarece administrația le-a spus că fie demontează parcelele care le-au fost alocate, fie au rămas fără toate. Fiecare și-a făcut alegerea atunci. Iar Ivanov a înregistrat mai întâi parcele de teren bune în numele unei figuri de presă, apoi a transferat aceste parcele în proprietate. A înregistrat un complot pe numele soacrei sale, al doilea pe numele fratelui său și al treilea pe numele unui prieten apropiat. El a făcut această fraudă nu singur, ci și cu adjunctul său pentru afaceri financiare. Acest om, însă, este pensionar de câțiva ani, trăiește, apropo, într-o casă pe care a construit-o pe același teren bun nefericit. Și nu se știe dacă conștiința îl roade acum, când știe că familiile numeroase trăiesc în mijlocul pustietății. Cu acest furt financiar pe scară largă, Ivanov a provocat pagube statului în valoare de câteva milioane de ruble. Din cauza acestui caz, procuratura din Moscova a aranjat supravegherea lui Ivanov. Dar apoi a ieșit la iveală un alt caz legat de fata Maria, care ar fi adăugat mulți ani la pedeapsa cu închisoarea lui Ivanov. În general, cercul din jurul lui Ivanov urma să se închidă în curând. Când Natalia, mama Maria, a încercat să facă apel la procuratura regională, i-a înfuriat foarte mult pe Ivanov și pe soția sa Ludmila. Și într-o zi s-a întâmplat un lucru groaznic în casa Nataliei. Noaptea, a izbucnit un incendiu în casă. Maria, Natalia însă și cu copiii în brațe au alergat afară, ceea ce purtau. Deoarece dormeau, femeile în pijamale au fugit, aruncând doar jachete pe umeri, pe care au reușit să le apuce în grabă. Au reușit să ia o pungă cu documente, și chiar și atunci nu toate. Maria și Natasha au rămas fără casă proprie. Natalia înțelege ale cui mâini erau, dar nu putea vorbi deschis despre asta, pentru că nimeni nu o credea, pentru că versiunea oficială a inspectorului de incendiu era un scurtcircuit în cablurile electrice. Femeile au locuit cu vecinii timp de câteva zile, apoi s-au mutat la rude. Dar cine i-ar tolera, pentru că erau 4, iar 2 dintre ei plângeau constant, inclusiv noaptea. Cetățenii întreprinzători au anunțat o colectare. În scurt timp, s-au strâns haine și bani pentru victimele incendiilor, cu care femeile au plătit chiria locuinței. Natalia era îndurerată. Oh, Maria, și ce vom face cu tine acum? Acum tu și cu mine nici măcar nu avem o casă și amândoi suntem șomeri, a spus mama fiicei sale. Maria a înțeles gravitatea situației, pentru care s-a învinovățit în primul rând. La urma urmei, era vina ei că ea și mama ei erau într-o astfel de stare.
E bine, cel puțin Maria a reușit să termine școala. O studentă externă, adevărat, dar încă avea certificatul în mâini. Lui Maria îi plăcea și să deseneze. Și nu a renunțat la visul de a deveni artistă. Ea doar a împins-o în sertarul îndepărtat al gândurilor ei. Într-o zi, prietena ei, Anastasia, i-a oferit lui Maria să-l deseneze. Fetele doar se plimbau cu copiii. Anastasia venea adesea la Maria, ajuta la îngrijirea copiilor. Maria, desenează-mi portretul, a sugerat Anastasia. Ești foarte bun la desen. Un astfel de talent dispare în tine. O voi posta pe rețelele de socializare mai târziu. Vă voi da o reclamă. Poate altcineva va dori să-l desenezi. Oh, Maria, cum te uiți la asta? Pe de o parte, îi plăcea să deseneze, inclusiv portrete, dar în timpul sarcinii, fata și-a abandonat cumva afacerea preferată. Dar Anastasia a reușit să o convingă pe Maria să-l deseneze. Prin urmare, pentru următoarea plimbare, Maria, la cererea lui Anastasia, a luat tot ce avea nevoie pentru a desena un portret. Și în timp ce copiii dormeau în cărucior, Maria a desenat un portret al lui Anastasia. Da, copiii s-au trezit de mai multe ori și le-au distras pe fete, dar în 3 ore Maria a desenat un portret frumos pentru prietena ei. Maria, ești un geniu, a spus Anastasia când și-a văzut portretul creat de mâinile Mariei. Am pictat un astfel de tablou. Pur și simplu te admir. Ești inteligent. În seara asta o voi posta pe rețeaua de socializare. Anastasia a făcut exact asta. Ea a postat portretul desenat de Maria pe pagina ei de pe rețeaua de socializare. Și în doar câteva ore, publicația ei a câștigat 100 de aprecieri. A doua zi dimineața, Maria s-a trezit populară, avea deja mai multe comenzi în mesajele ei private. Era fericită de asta, dar deocamdată era mai degrabă pierdută. La urma urmei, portretul lui Anastasia a fost lucrarea ei de probă. Da, a făcut-o bine, i-a plăcut ea însăși, dar i-a fost și foarte frică să nu îndeplinească așteptările clienților, pentru că pot fi diferiți. Maria timidă, dar a primit primul ordin. A terminat-o în 3 zile. Clientul a trimis o fotografie care trebuia desenată. Maria și-a dedicat tot timpul liber, și nu avea prea multe, desenului. Și-a primit primii bani pentru asta. Fata a fost fericită de acest lucru. Acum își va putea ajuta mama financiar cel puțin. Mama lui Maria a susținut hobby-ul fiicei sale, pentru că Maria avea doar 17 ani, trebuia să trăiască cumva. Cineva de sus i-a raportat primarului orașului, Alexei Ivanov, că anchetatorul capitalei, Sergei Ciurakov, a sosit din cauza lui. Sergei a avut sarcina de a dezgropa dovezi compromițătoare despre Ivanov. Prin urmare, primarul a fost foarte nervos în ultima vreme. Nu voia să piardă tot ce avea. Și a avut multe. În timpul conducerii sale permanente pe termen lung, primarul a furat multe nu numai pentru el, ci și pentru multe dintre rudele sale. În orele de îndoială, l-a sunat pe Nicolae pentru a discuta din nou totul cu el. Nicolae, trebuie să mă întâlnesc, dar doar pe ascuns și nu în biroul meu, poate că sunt sub supraveghere, a răspuns primarul. Bine, te înțeleg. Să mergem la vânătoare sâmbătă, în locul nostru preferat, a sugerat Nicolae. Să mergem. Cred că este un loc sigur. Acest specialist metropolitan cu siguranță nu ne va duce acolo, a spus primarul cu speranță în voce. Ivanov a plecat bucuros la vânătoare, pentru că îi plăcea această afacere. Pe lângă vânătoarea în sine, mâncare delicioasă, o baie și fete îi așteptau în casa lor din pădure. De data aceasta nu a făcut excepție. Alexei și Nicolae s-au pregătit de la început până la sfârșit. Ascultă, Nicolae, a spus Ivanov cu o voce ușor confuză, alcoolul își punea deja amprenta, trebuie urgent să scăpăm de Ciurakov, ne deranjează. Ei spun că mă sapă din cauza terenurilor. Vă amintiți că aceste parcele erau destinate familiilor numeroase? Casa ta stă acolo acum, prietene. Iar Ivanov l-a bătut pe umăr pe Nicolae într-un mod prietenos. Îmi amintesc. Am primit o intrigă frumoasă. Și gratuit în același timp, a adăugat Nicolae, în timp ce râdea zgomotos. Și apoi am făcut o înțelegere frumoasă cu adjunctul tău. Acum putem plăti din această afacere, a răspuns primarul furios. Apoi prietenii s-au dus în pădure, unde au tras puțin, apoi s-au întors, au mâncat,
Au băut și aproape dimineața s-au retras în camerele lor și fiecare cu alesul său. În dimineața zilei următoare, Ivanov a fost trezit de țipătul unei femei stridente. Ah! Au strigat în camera de la etajul al doilea. Alexei Ivanov s-a trezit repede când a auzit acest țipăt feminin. Nu a înțeles imediat ce s-a întâmplat. Lângă el dormea secretara sa Tatiana. Nu a trezit-o, s-a dat jos din pat, s-a îmbrăcat și a părăsit camera. Am mers vreo 5 metri și m-am uitat în camera din care se auzea acest țipăt insuportabil. La început, nu a văzut nimic groaznic. Pe pat, pe jumătate goală, stătea Albina, amanta lui Nicolae. Ea a fost cea care a țipat. Ce țid? A întrebat Ivanov puțin nervos. A fost trezit, scos dintr-un pat cald, a fost chinuit de o mahașmureală teribilă. A spus Albina, bâlbâind, arătând cu degetul spre Nicolae adormit. Ei bine, omul doarme. Lasă-l să doarmă bine. Trebuie să fi fost o noapte furtunoasă. Nu doarme. Albina a răspuns în același mod, bâlbâindu-se. Am băut prea mult și ieri, a spus Alexei furios și s-a apropiat de pat. Imaginea pe care a văzut-o l-a înspăimântat. Nicolae a fost ucis. Stătea nemișcat pe o parte. Avea o gaură în tâmplă, din care curgeau mici picături de sânge. Nicolae zăcea nemișcat, în timp ce Ivanov încerca mai întâi să-l agite. Alexei a devenit nervos, iar Albina a continuat să fie isterică. Nu mai țipa, taci din gură, a răspuns el nepoliticos, și-ar fi mai bine să faci nerușinat. Alcoolul a dispărut de la primar dintr-o lovitură. A început să se gândească la ce să facă acum. La urma urmei, dacă sun la poliție, atunci toată lumea va afla cu cine a fost aici, ce a făcut. Și chiar nu voia ca nimeni să știe deloc asta, pentru că cu siguranță ar fi existat zvonuri. Dar moartea tovarășului său trebuie investigată. Da, Alexei nu credea că va intra în această problemă. A părăsit camera în care zăcea Nicolae. Albina s-a îmbrăcat în acest moment. În această casă, în afară de ei, în noaptea aceea era doar un paznic, unchiul Vasile. Și chiar și atunci nu era în casă, ci în fața centrului de recreere. Camera lui mică era lângă barieră, el era cel care controla intrarea și ieșirea din bază. Alexei a decis să meargă mai întâi la Vasile. Chiar trebuia să clarifice situația, pentru că cineva l-a ucis pe Nicolae. Alexei și-a pus picioarele în cizmele de pâslă și s-a îndreptat spre barieră. Camera unchiului Vasile era întredeschisă. Ciudat, se gândi bărbatul. A îndepărtat frica care l-acoperise din cap până în picioare și a deschis ușa. Vasile stătea, dar capul îi era înclinat pe masă. Adică, stătea aplecat. Acest lucru se întâmplă oamenilor atunci când muncesc din greu din oboseală. Dorm acolo unde trebuie. Alexei s-a apropiat de Vasile. Unchiul Vasile, trezește-te! Primarul l-a scuturat de umăr. Dar nu s-a trezit. Ivanov a izbucnit din nou într-o transpirație rece. A început să-l scuture și mai tare pe Vasile. Wow! A răspuns bărbatul somnoros. Alexei răsuflă ușurat. La urma urmei, Vasile este în viață. Ivanov a trebuit să-l grăbească pe gardian încă vreo 10 minute, astfel încât să se trezească în cele din urmă. Ce e în neregulă cu tine astăzi? A spus Alexei cu indignare în voce. Trebuie să păzești și dormi. Nu știu ce s-a întâmplat, a răspuns bărbatul somnoros. De îndată ce am fost eliminat seara, am dormit chiar aici la masă până dimineața. Ascultă, Vasile, avem așa ceva aici. Alexei nu știa de unde să înceapă. În general, avem un cadavru. Ce? Despre ce vorbești, Alexei Vitalievici? Asta spun, Vasile. Sunt și eu șocat. Am venit la tine pentru clarificarea situației. Am vrut să mă uit la videoclipuri de la camerele CCTV, dar dormi. Era ca și cum cineva m-ar fi adormit. Gardianul a încercat să se justifice. Nu știa cu adevărat ce îi se întâmplase. Haideți, porniți camerele CCTV, le vom urmări. Și Alexei s-a plecat spre televizor. Vasile a pornit camera, dar toată seara asta, începând de la 9 seara zilei precedente, a fost ștearsă de cineva. Nu înțeleg nimic, se întâmplă un fel de diavol, a înjurat Vasile. Acest lucru încurcă și mai mult povestea, a adăugat Alexei. Cineva a făcut-o intenționat. Nu este nimic de făcut,
Va trebui să chemăm poliția. Vasile, doar tu ești asta. Ivanov făcu o pauză. Nu spune că Nicolae și cu mine am fost oaspeții tăi frecvenți și chiar ne-am distrat cu fetele de aici. Știți, suntem oameni serioși, deținem poziții. De acord, a răspuns Vasile. Și Alexei a chemat fără tragere de inimă poliția. O oră mai târziu, ofițeri de poliție și anchetatori, medici de ambulanță au fondat prestigioasa bază Oddic. Alexei, Tatiana și Albina au fost duși la departament pentru interogatoriu. Alexei a cerut insistent poliției să țină totul secret, dar nu a funcționat. Oricât de mult și-ar fi dorit, cel puțin jumătate din oraș știa despre asta. Soția lui Alexei, Ludmila, a aflat despre amanta lui. Albina, care a fost prima care l-a văzut pe Nicolae ucis, a fost prima care a fost interogată. Chiar și la câteva ore după crimă, nu și-a putut reveni în fire. M-am trezit dimineața, l-am îmbrățișat pe Nicolae și nu a reacționat la mine în niciun fel, a spus Albina în lacrimi. Apoi m-am ridicat și am văzut imediat că era sânge pe tâmplă. Uitându-mă mai atent, mi-am dat seama că avea o mică gaură în tâmplă, iar apoi mi-am dat seama că fusese împușcat. După aceea, am început să țip tare. Alexei a alergat la țipăt și a chemat poliția. Cât de des te-ai întâlnit cu bărbatul ucis? A întrebat-o anchetatorul pe Albina în timpul interogatoriului. 6 luni, a răspuns Albina, coborând ochii pe podea. Da, fusese în amante de genunchi timp de 6 luni. Înainte de asta, avea o altă prietenă de care s-a săturat. A părăsit-o și a început să se întâlnească cu Albina. Albina a lucrat în poliție în departamentul de personal. O fată obișnuită dintr-o familie simplă, tatăl ei este șofer, mama ei este vânzătoare. Dar Albina s-a săturat să fie o fată obișnuită, își dorea nu doar senzații obișnuite, ci și extreme. Așa că a început să se defăimeze cu șeful poliției, cu care lucra împreună în aceeași clădire. Albina și-a făcut buzele, și-a crescut genele și părul și arăta ca o escortă. Asta a observat Nicolae. Și Albina abia aștepta asta. Nu e de mirare că a dat din coadă în fața lui mult timp. Știam că un bărbat este dependent de femei frumoase. Albino nici măcar nu a fost oprit de faptul că locotenent colonelul avea o soție și o fiică frumoase. Albino și-a văzut soția Antonina cu proprii ochi. De obicei o femeie bine îngrijită, fără machiaj, buze, păr și gene artificiale. Antonina a lucrat ca profesoară de limbă și literatură rusă la școală. Întotdeauna politicos în comunicare, inteligent. Albino nu știa dacă Toni știa că soțul ei o înșelă în mod constant. În general, Albina a început o relație cu Nicolae. A fost convenabil pentru el pentru că era accesibil și liber de familia sa. El i-a spus imediat că nu va crea nicio familie cu nimeni în afară de soția sa. Albina a fost mulțumită de acest lucru, pentru că avea doar 22 de ani. Ce fel de familie poate fi la vârsta ei? Prin urmare, ea a fost complet mulțumită de această relație. Ai părăsit camera noaptea? A continuat anchetatorul să o interogheze. Nu. Bâlbâindu-se din nou, fata a răspuns. Am fost cu Nicolae tot timpul. Și apoi am adormit. Când m-am trezit, Nicolae era deja moartă. Apoi am țipat. Ești primul suspect în crimă, i-a spus un ofițer de poliție. Eu? Dar de ce? De ce ar trebui să-l ucid pe Nicolae? Totul mi s-a potrivit în relația noastră. Soția mea nu s-a amestecat cu mine și nu am vrut să mă căsătoresc cu Nicolae. Acum vă eliberăm pe propria voastră recunoaștere. Aceasta înseamnă că nu trebuie să părăsiți orașul, altfel îl vom considera o evadare. Înțelegi totul? Da, înțeleg, a răspuns fata cu o voce tremurândă. După ea, Tatiana a fost interogată, dar nu a răspuns la nimic inteligibil. Da, îl cunoștea personal pe Nicolae. Da, s-a odihnit în acea seară cu toți ceilalți, dar nu era în relații apropiate cu el. Situația a fost mai complicată cu primarul Alexei. Anchetatorii au găsit un pistol sub pernă în timpul unei percheziții. L-au prins și l-au adus pentru interogatoriu. Alexei Vitalievici, am găsit acest pistol sub pernă. Ivanov chiar a tușit când a auzit asta. Sub perna mea, vrei să spui? A întrebat el. Da, a fost găsit în dormitorul în care te-ai culcat cu Tatiana. Polii de la acest pistol coincide cu câmpul în care a fost ucis Nicolae. Alexei și-a strâns capul în mâini.
Înțelegea clar că lucrurile erau rele, sau mai degrabă, foarte rele. Cineva încerca clar să-l distrugă. Nu l-am ucis pe Nicolae, iar această armă nu este a mea, a negat Ivanov. Această armă nu era chiar a lui. Acum vă vom lua amprentele, le vom compara cu amprentele de pe armă și abia atunci vom putea trage o concluzie. Între timp, te duci acasă pe propria răspundere. Alexei Ivanov, părăsind secția de poliție, și-a dat seama că afacerile sale erau foarte proaste. Cineva a șters înregistrările de pe camerele CCTV, l-a ucis pe Nicolae și i-a pus o armă sub pernă. Lucrurile luau o întorsătură serioasă. Pentru anchetatorul capitalei Serghei Ciurakov, uciderea lui Nicolae a fost o surpriză totală. Și tot ceea ce a fost dezvăluit tuturor, și anume trădarea și beția celor mai bogați oameni din oraș, l-a șocat și mai mult pe Serghei. De-a lungul anilor de practică, s-a obișnuit cu astfel de lucruri, dar această situație l-a tulburat chiar și pe agentul său experimentat. La urma urmei, a venit aici pentru a dezlega încurcătura fraudei funciare și s-a dovedit că Alexei a violat-o pe Maria și, posibil, și-a ucis prietenul apropiat, șeful poliției. Serghei a acționat singur. El nu a cooperat cu departamentul local de poliție. Nu știa dacă se poate avea încredere în ei, deoarece nu îl puteau pedepsi pe cel mai important vinovat al tuturor necazurilor din oraș. Era de înțeles de ce Ivanov nu a fost pedepsit pentru niciuna dintre crimele sale. El a fost apărat de Niolas. Serghei a vrut să afle dacă uciderea lui Nicolae a avut legătură cu Alexei Ivanov. A fost doar o crimă accidentală. A decis să vorbească cu văduva bărbatului ucis, Antonina. Serghei a aflat că lucra la o școală, așa că a găsit-o lângă instituția de învățământ. Antonina Vasilievna, pot să te am 5 minute. Femeia, auzindu-i numele, s-a cutremurat. Da, vă ascult. Înțeleg că ești îndurerată, soțul tău a murit, dar trebuie să aflu câteva detalii despre relația voastră. Și Serghei și-a scos actul de identitate. Antonina s-a uitat în jur și-a întors ochii în căutarea cuiva și a șoptit. Ce vrei să auzi? Hai să mergem să stăm pe bancă cu tine. Sergiu a dat din cap în direcția băncii de lângă el și s-a îndreptat în acea direcție. Femeia l-a urmat. Știai unde s-a dus soțul tău în acea zi? Da, știam că a plecat la vânătoare, a răspuns Antonina calm. Știai cu cine? Femeia tăcea. Apoi Serghei își repetă întrebarea încă o dată. Știai cu cine merge la vânătoare? Da, știam că cu Ivanov sunt cei mai buni prieteni. De multe ori ies împreună undeva să se relaxeze. Antonina, știu că nu-ți place să auzi asta, dar știai că soțul tău te înșela? Da, a răspuns Anna emoționată. Știam perfect că Nicolae mă înșală. A înșelat des. A avut multe prietene diferite. Deși nu părea să fiu înfricoșătoare, am avut grijă de mine, mi-am cumpărat haine frumoase, lenjerie, dar din anumite motive îi plăceau aceste păpuși Barbie umflate. Antonina a scăpat atât de emoționată încât Serghei s-a speriat chiar și el. Am plâns în fiecare noapte din cauza infidelității lui Nicolae. Tot timpul m-am gândit, de ce am o astfel de pedeapsă, soț umblător? Da, am banii lui Nicolae. Am avut un soț înstărit și de invidiat. Fetele s-au repezit asupra lui din cauza statutului său, din cauza situației sale financiare. Și eram undeva în curtea lui. A fost în regulă. Am hrănit, am îmbrăcat, am avut grijă de gospodărie. Serghei se hotăr să întrerupă fluxul gândurilor ei neînfrânate. Crezi că Albina l-a ucis? Aceeași fată care petrecuse noaptea cu el? Nu știu dacă este ea. Poate că a făcut-o. Apoi a decis să-l însceneze pe Ivanov și să-i strecureze o armă sub pernă. Pistol. Serghei însuși a aflat recent despre pistol printr-un prieten. Dar, din câte știe, poliția a păstrat tăcerea cu privire la aceste dovezi. Cum a știut Antonina despre ea? Și apoi Serghei a avut o bănuială. Și dacă ucigașul este soția lui Nicolae? Ei bine, da, o armă. I-a întrerupt femeia șirul de gânduri. Nu știai despre el? Oh, da, bineînțeles că știam arma. Știi, m-am săturat de amantele genunchiului. Odată ce o amantă a venit la noi acasă, Nicolae nu era în acel moment și mi-a mărturisit că este însărcinată din Nicolae. Am fost indignat de un astfel de comportament al fetei. La fel și Nicolae. Am făcut scandal cu el și am spus să se ocupe el însuși de fetele lui,
fără să mă implice în asta. Și în restul timpului s-a ocupat el însuși de ele. Da, i-am cerut divorțul de mai multe ori, dar nu mi-a dat. Uneori mi se părea că mă iubește foarte mult pe mine și pe copilul nostru, că prețuiește familia. Și uneori, din cauza infidelității lui, nu am vrut să trăiesc. Orașul nostru este mic, toată lumea în fața celeilalte, ca și cum în palmă, șoptește pe la spate. Și a fost foarte enervant pentru mine. Timp de aproximativ o jumătate de oră, Serghei a ascultat mărturisirea bietei femei, al cărei soț i-a înșelat toată viața de familie împreună. Ea a suferit multe daune morale din partea lui în această perioadă. Când Serghei s-a săturat de această conversație, a întrerupt-o cu grijă. După ce l-a părăsit pe Antonin și s-a urcat în mașină, s-a gândit că starea mentală a femeii lasă mult de dorit. Dacă și-ar fi ucis soțul, obosit de numeroasele sale infidelități? Investigatorului Ciuracov i s-a dat o altă sarcină sub forma unei profesoare puțin ciudate, dar aparent normale, Antonina. A început să o suspecteze de uciderea soțului ei. Dar bărbatul nu a avut timp să se gândească la gândul său, a primit un telefon. Colegul său i-a spus că rezultatul genetic al lui Alexei Ivanov este complet identic cu materialul unuia dintre copiii fetei Maria, adică Alexei, tatăl gemenilor Maria. Și asta confirmă crima primarului împotriva lui Maria. Cu această declarație, Serghei s-a dus la poliție. La poliție, bărbatul le-a arătat colegilor săi actul de identitate și apoi a cerut să se întâlnească cu șeful adjunct al poliției, deoarece șeful poliției Nicolae a fost ucis. Serghei nu a lăsat adevărul pe plan secund, ci a spus imediat de ce a venit în acest oraș. Nu mai ascunde toate nenorocirile primarului tău. Sunt conștient de tot ceea ce face cu ajutorul tău în acest oraș. Vitalie, directorul adjunct, a fost imediat speriat de specialistul capitalei. Era conștient de ceea ce se întâmpla în oraș. Într-o măsură mai mare, decedatul Nicolae a fost implicat în toate crimele și fraudele, dar nici Vitali nu s-a absolvit de responsabilitate. Sunt gata să cooperez cu tine, a răspuns el imediat. Cel puțin 2 infracțiuni împotriva primarului au fost dovedite de oraș. În primul rând, vreau să dovedești implicarea primarului în violul unei fete minore, Maria. Ea crește 2 copii de la el. Această poveste a fost rezonantă, dar nu i-ați dat niciun progres. Vitali își amintea foarte bine această poveste și înțelegea că era opera lui Ivanov. Dar Ivanov era primarul orașului și nu puteau veni la el acasă atât de ușor. Înțeleg despre ce vorbești, a reacționat imediat Vitalie. Al 2-lea episod este frauda cu terenuri pentru familii numeroase. Al 3-lea este uciderea nedovedită a lui Nicolae, șeful poliției. Și Vitalie știa și el despre acest incident. Prin urmare, vă cer să trimiteți imediat un grup operativ la el acasă și să-l arestați, pentru că acest lucru nu mai poate continua. Este necesar să oprim această nelegiuire. Ok, voi trimite imediat un grup de lucru primarului. Pleca. Ești cu noi. Serghei a refuzat această călătorie, dar i-a trimis lui Vitali toate documentele compromițătoare pe care le avea despre Alexei Ivanov. Alexei tocmai a venit de la baie. Nu își revenise încă din această vânătoare, care se transformase în necaz pentru el, când odihna i-a fost întreruptă de o bătaie puternică și insistentă la ușă. Alexei s-a ridicat fără tragere de inimă de pe scaun și s-a dus să deschidă ușa. Alexei Vitalievici, te informez că ai fost arestat, a spus Vitali. Vitalic, ce faci? Ești nebun sau ce? Ai uitat cine este în fața ta? Alexei Vitalievici, acum nu te confrunți cu Vitali, ci cu Vitali Afanasievici, șeful interimar al poliției. Vă repet încă o dată, aveți 15 minute să vă împachetați, apoi va trebui să mă urmați. A fost deschis un dosar penal împotriva dumneavoastră, chiar și 2 dosare penale. Și pot să le verific? A întrebat primarul, încruntându-se. Poți, dar toate acestea vor fi la gară. Nu voi vorbi fără un avocat. Ai dreptate, a răspuns Vitalie cu indiferență. Ivanov a fost în stare de șoc. Nu credea că puterea sa va fi răsturnată mai devreme sau mai târziu. Dar viața nu pedepsește întotdeauna oamenii pentru cruzimea lor, pentru crimele lor. După reținerea primarului, orașul a început să experimenteze autodistrugerea. Toată lumea credea că uciderea lui Nicolae era deja apoteoza tuturor, dar, după cum s-a dovedit, nu era. Reținerea primarului orașului a provocat o mare rezonanță.
Și cel mai important, toată lumea a aflat că el era cel care era cu Maria în stare de ebrietate în urmă cu mai bine de un an. Mai mult, încurcătura anchetei a dus la faptul că s-a aflat că casa Nataliei și a Mariei a fost incendiată în mod deliberat. Au găsit chiar și clientul incendierii. Nu era Alexei Ivanov, nici măcar nu știa despre asta, deși a revărsat amenințări împotriva Mariei și a mamei ei. Inițiatorul incendierii a fost soția lui Ivanov, Ludmila Ivanovna. Ea a mărturisit acest lucru în instanță. Dar Ivanov a refuzat categoric să-l omoare pe prietenul său Nicolae. Anchetatorii au vrut să dea vina pe primar, dar apoi a intervenit întâmplărea. Și anume, Antonina, soția lui Nicolae ucis, a intervenit. Profesoara tăcută și modestă nu mai putea purta acest secret în ea. Crima a fost organizată de ea însăși. M-am săturat de numeroasele amante ale soțului meu, așa că l-am urmat în acea seară. Plănuisem această crimă de mult timp, pregătindu-mă pentru ea, deși mi-a fost greu. La început, am vrut să o ucid pe iubita lui Nicolae, Albina, dar mi-am dat seama că, dacă nu ea, atunci ar mai fi una și nu pot ucide fiecare fata lui. De aceea am decis să le elimin, pentru că eram foarte obosit de toată această tensiune internă și disconfort. De îndată ce anchetatorii nu au întrebat-o pe femeie de unde a luat arma, ea nu a recunoscut niciodată. De asemenea, a turnat o doză de somnifere de cal în paznicul unchiului Vasile, astfel încât acesta să nu poată vedea nimic, iar Ludmila însă și-a șters toate înregistrările de pe camerele de supraveghere. Din moment ce dormeau mortal, Ludmila se putea deplasa prin centrul de recreere fără teamă. Da, ei bine, viața în orașul tău va fi mai tare decât orice serial TV, le-a răspuns anchetatorul Serghei colegilor locali. Un adevărat cuib de șarpe, chiar un miros. A mai rămas puțin în oraș, dar nu a așteptat sfârșitul anchetei. A fost important pentru Serghei să termine povestea cu Maria, care s-a dovedit a fi o artistă talentată. Gloria talentului ei a tunat în tot orașul. A fost important pentru Serghei să le ofere acestor două femei o locuință. A angajat un avocat bun pentru ei, care a făcut o declarație în instanță pentru a confisca una dintre casele lui Alexei Ivanov în favoarea Mariei, care a suferit din cauza lui. Maria și Natalia nici măcar nu visau la un astfel de cadou. Dar miracolele se întâmplă întotdeauna în ajunul anului nou. Femeile au totuși propria lor casă mare, unde s-au mutat cu 2 copii. Alexei Ivanov a fost închis. A primit 22 de ani de închisoare. Ludmila Ivanovna a fost și ea închisă, dar ținând cont de faptul că avea un copil mic, i s-a acordat o pedeapsă scurtă.